Primarul Zalăului a ajuns încă înainte de ora 8 la secția de votare numărul 25 organizată la Liceul Pedagogic Gheorghe Șincai din Zalău. Viceprimarul Daniela Coța s-a prezentat pentru a vota la secția de votare din incinta Casei de Cultura Sindicatelor din Zalău încă de la ora 8 dimineața. Ne aflăm în fața secției de votare numărul 25, unde la ora 8 este așteptat să voteze primarul Zalăului, Radu Căpălnașiu. Pentru ce ați votat astăzi? În primul rând pentru a-mi exercita un drept pe care poporul român l-a obținut, acela de a vota, și pentru o stabilitate politică de care țara are atât de multă nevoie. Pentru asta am votat și sper ca să vină la vot cât mai mulți oameni, tocmai pentru a-și exercita acest drept. Printre cei maharni sălăjeni care au ajuns astăzi la urne a fost și viceprimarul municipiului Zalău, Daniela Coța, care a votat astăzi în jurul orei 8 la secția de votare numărul 7 din Zalău. Am votat în primul rând pentru stabilitate și liniște. Am votat pentru că avem nevoie de măsuri economice imediate. Relansarea economică ne este la fel de vitală ca și aerul. Sigur că perioada de criză pe care am traversat-o, împreună cu lipsa totală a măsurilor economice a guvernului anterior, au dus la urme adânci în ceea ce privește starea de sănătate, starea socială a populației azi, iar unele măsuri sociale este obligatoriu a fi luate de îndată, însă fără politici economice coerente nu va fi posibil acest lucru. Am votat, deci, pentru liniște și stabilitate, pentru o Românie guvernabilă. La fel de matinal s-au dovedit a fi și prefectul județului Sălaj, Filona Șchiș, și președintele Consiliului Județean Sălaj, Tiberiu Marc. În jurul orei 8.30, la secția de votare numărul 20, a făcut apariția și prefectul județului Sălaj, Filona Șchiș, care a dorit să-și exercite astăzi dreptul la vot. Este, până la urmă, un exercițiu democratic, este un exercițiu constituțional și am votat pentru un viitor mai bun pentru România. Sper că de luni chiar vom începe să construim ceva trainic în țara asta. Sper că atmosfera politică să se relaxeze mult. Sper să ne apucăm să dezvoltăm obiective de investiții economice, sociale, să ne ocupăm mai mult de spitale, de învățământ, de viața oamenilor până la urmă. Cred că acesta este lucrul esențial. Și pentru acest lucru îndemn pe sălăjeni să vină la vot. Trebuie să se implice în schimbarea destinului acestei țări și până la urmă în viața lor proprie. Cred că vom avea o participare bună și îndemn pe sălăjeni în mod deosebit, dar pe toți cetățenii să vină la vot. Printre sălăjenii care au ținut să-și exercite astăzi dreptul la vot a fost și președintele Consiliului Județean, Tiberiu Marc. Șeful administrației județene a ajuns la urne în jurul orei 9 soții de soția acestuia. Pentru ce ați votat astăzi? Eu am votat, da, și am votat pentru că sunt convins că votul de astăzi este cel puțin la fel de important ca și cel din 10 iunie. Sălăjenii au fost atunci într-un număr mare la vot și îi îndemn să meargă și astăzi să voteze, pentru că tot ceea ce se va întâmpla în comunitățile lor, toate angajamentele primarilor și tot ceea ce înseamnă dorința de mai bine are legătură cu votul de astăzi, chiar dacă unii vor să dea impresia că nu e așa. Deci eu îi îndemn pe sălăjeni să meargă și să voteze, să folosească această opțiune de vot și asigur că acest vot este pentru ei foarte important. Este foarte important ca în viitor să fie locuri de muncă, este important ca veniturile să se păstreze și să crească, este important ca bunăstarea despre care vorbim să se realizeze. Astea, toate astea se pot face într-o atmosferă de liniște. Votul de astăzi este un vot care are legătură cu această stare. Va fi începând de mâine liniște sau va continua o confruntare politică care poate să dureze ani de zile? Deci îndemnul meu pentru sălăjeni este să meargă și să voteze, să lase cele 10-15 minute necesare unui vot
și să îl folosească, pentru că următorii 2 ani, 2 ani și jumătate sunt foarte importanți pentru ei și pentru noi toți, iar votul de astăzi poate determina ceea ce se va întâmpla mai cu seamă în viitor. Printre cei care s-au prezentat de dimineață la urne pentru a-și exercita dreptul la vot s-au numărat deputatul Iuliu Nosa, senatorul Gheorghe Pop, deputatul Mirel Taloș, administratorul public al județului Ionel Ciund și suprefectul Lucian Băican, însă și liderul PC Sălaj Mircea Ghețe. Zăloani înscriși pe listele, secție numărul 24 amenajată în cadrul colegiului Alexandru Papile Arian din municipiul Zălau, au început să vină la vot, iar printre cei care au sosit deja și și-au exprimat dreptul la vot a fost și deputatul Iuliu Nosa din municipiul Zălau. Domnule deputat, pentru ce ați votat astăzi? Pentru normalitate, pentru a asigura liniștea cetățenilor și pentru o viață mai bună. Categoric pentru acest lucru am votat și sper ca multă lume să facă acest lucru în cursul zilei de astăzi. Indiferent care este opțiunea lor, sper din tot sufletul să ne prezentăm cât mai mulți la vot, pentru că este vorba de soarta noastră și de viitorul nostru și a copiilor noștri. În jurul orei 10, la secția de votare numărul 6 din municipiul Zalău, a sosit alături de soție pentru a-și exercita dreptul de vot senatorul Gheorghe Pop. Pentru ce ați votat astăzi? Bună ziua! Am votat pentru normalitate și pentru mai binele românilor. Ar trebui să ne aducem aminte că în 1989 la Revoluție au fost sacrificate prea multe vieți pentru un drept care în 1992 a apărut în Constituția României, și anume acela de a vota fiecare român. Și de a-și spune un punct de vedere la un moment dat asupra unei comunități, asupra conducerii comunității sau asupra conducerii țării. Printre sălăjenii care s-au prezentat în această dimineață la urnă a fost și deputatul liberal Mirel Taloș. Acesta a venit și a votat la secția de votare numărul 7 din Zalău. Da, am votat la acest referendum. Mi se pare că votul este mult prea important pentru a nu da un răspuns la întrebarea care este pusă. Cred că, indiferent de ce spun unele partide sau altele, de ce spun unii politicieni sau alții, întrebarea pusă la acest referendum este o întrebare la care fiecare cetățean trebuie să răspundă. Este ca și cum te-ar întreba cineva dacă vrei să-ți fie demolată casa și tu nu ai niciun răspuns la această întrebare. Votul pe care l-am dat a fost un vot pentru o viață politică normală, onestă, pentru o viață politică de bun simț, ce a lipsit României în ultimii ani. Chem sălăjenii la vot, indiferent de felul în care vor răspunde la întrebarea pusă. Cred că prin acest vot românii pot, votând masiv, să ceară doamnei Merkel și domnului Barroso și altora respect și să impună respect în Europa. Administratorul public al județului, Ionel Ciunt, a votat în această dimineață la secția numărul 2 din Zalău. El a venit însoțit de soția și de fiica sa. Am votat astăzi pentru ceea ce cred eu că are nevoie România. Și eu cred că România are nevoie de o mai bună așezare în societatea românească. Cred că are nevoie de mai puțin scandal și de mai multă înțelegere, mai ales între instituțiile reprezentative ale statului. Și în final am votat pentru ca în țara noastră tu să ai dreptul să nu fii de aceeași părere cu mine, asta vis-a-vis de democrație. Suprefectul județului Lucian Băican a votat în această dimineață la 8:30 la secția numărul 2 din Zalău. Pentru ce ați votat astăzi? Am votat pentru o Românie democrată, o Românie europeană, așezată pe principii de drept, pentru o viață politică liniștită și pentru o democrație în această țară. De asemenea, să nu uităm astăzi că este o altă zi plină de semnificație, este ziua imnului național, care poartă un titlu plin de semnificație, Deșteaptă-te române, așadar fac un apel către toți românii, către toți sălăjenii noștri, deșteaptă-te române și hai la vot!
Printre locuitorii municipiului Zalău care și-au exercitat astăzi dreptul la vot a fost și președintele Partidului Conservator Filarea Sălaj, Mircea Ghețe, care a venit și a votat la secția numărul 3. În primul rând am votat pentru că este un drept. Atâta timp cât avem aceste drepturi, nu putem avea alte cerințe dacă nu ne exercităm dreptul la vot. Am votat pentru liniște, ceea ce este foarte important în această perioadă de criză, de necriză. Liniștea este în primul și în primul rând foarte importantă. Și nu în ultimul rând am votat pentru o țară democratică.